Salutare, dragi prieteni, de aici de la Săptămâna NZEP din București, de la 6 ediție. Îl am alături de mine pe Sergiu, care a venit tocmai din Timișoara ca să monteze această ușă suflantă. Am avut o discuție foarte interesantă despre raport NZEP, despre tanșare. Clădire NZEP, despre ce putem să oferim noi. Casa ta certificată NZEP începe și se termină cu noi. Am vorbit despre ghidul NZEP pe care l-am făcut împreună cu Ion, așadar urmărește materialul, că sunt sigur că o să afli informații foarte utile și care s-ar putea să te ajute dacă vrei să construiești o casă NZEP, nu? Categoric. Și specialiști, și arhitecți, instalatori, toți poate să afle foarte multe informații din asta.